Bună prieteni, astăzi sunt cu Alexandra, una dintre cele mai șmechere cliente a mele. Super transformare, lucrăm împreună cam de 2 ani și un pic. Cu ea și cu prietenul meu, cu Remusian. Amândoi foarte bune transformări, dacă urmăriți pe ea, puteți să urmăriți pe Facebook, nu are Instagram, Ale Rus, cu 2 de L, A-L-E, da? Corect? Așa? Da, corect. Și o să-i vedeți transformarea, foarte bună și în continuare se antrenează foarte bine și are gând acum la competiție, nu? Bineînțeles. Așa. Astăzi o să facem un antrenament pentru partea superioară a corpului, ceva super simplu, o să facem câte puțin din fiecare, puțin de spate, umeri, piept și așa mai departe. Ești pregătită, Ale? Bineînțeles. Hai să vedem. Am început deja, chiar deja face. Da? Primul exercițiu o să facem un circuit, prima dată, TRX, tracțiuni. Încercați să faceți între 12 și 16. Nu mișcați bazinul, coborâți umerii, expirați pe tragere, expirați pe coborâre, schivale. Nu o să stăm să le facă la epuizare, doar să vă arăt. Ridicări laterale, este pentru umeri, v-am spus, încercați să vă axați pe partea laterală umerii, că vă schimbă structura, vă dă o structură mai frumoasă. Cum am mai spus, nu terminați așa, că activați antebrațul, cotul cel mai înalt. Că două, același sistem, același direcție. Schimbă. Asta e compus, foarte bun. Așa. Flexii la biceps, priză neutră, terminat cu presă la umeri. Încercați să mergeți destul de greu, fetelor, să nu faceți mai mult de 14 repetări, pentru că greutatea e una cam ușoară dacă se vede. Cum am mai spus, între 6 și 14, 8 și 14, cam acolo. Vă alegeți greutatea în funcție să nu depășiți 14 repetare, să nu mai puteți face pe 15, la aia mă refer. Perfect. 4 serii de genul, un set de warm-up pe care l-am făcut și după aceea 3 serii lucrătoare. Pauzele între serii, între 1 minut și 1 minut și 45 de secunde, în funcție de cum vă simțiți. Bravo! Bun, prieteni, acum am trecut la circuitul al doilea. Avem ramat din a pleca cu bara, foarte bun pentru spate. Aveți grijă să păstrați spatele blocat. Coborâți umerii, retrageți umerii. Perfect, schimbale. Le facem super repede ca să vedeți exact ce aveți de făcut. Kettlebell swings, nu știu care e în română, dar înțelegeți care e ideea. Uitați-vă tot timpul la kettlebell și intrați sub el. Spatele la fel drept și mișcarea controlată. Nu vă grăbiți. Alegeți o greutate potrivită. Continuă. Ultimul exercițiu. Schimbăm. Avem cu mingea ball snap. Deci aruncați mingea cât de tare puteți să activați dorsalul. Expirați pe aruncare. 6 bucăți. Bravo, Ale. Perfect. Sistem de 3 serii pentru fete, 3 serii, același range, aveți grijă la tehnică. Bravo! Așa, prieteni, suntem la următorul circuit. O să facem la cabluri asta. Deci dacă aveți o chestie de genul, puteți să faceți următorul circuit aici super simplu. Priză gustă, rama din a pleca, presiune constantă, spatele drept, coborâți umerii și aveți grijă la viteză de executare. Blocați și coborâți umerii. 3 secunde, o secundă explozie, o secundă ok. Expir pe tragere, inspir pe coborâre. Schimbare. Deci am făcut ramatul. Pe umeri. Palme orientate în jos. Axați-vă să veniți cu coaptele. Veniți cu coaptele sus. Perfect. Pieptul sus, tot timpul, soldat. Bravo, Ale. Excelent. Exact, range-ul la fel, repet. Și
Seriile la fel, sistem de 3 serii, range între 8 și 14 repetări fetelor. Puteți să faceți și băieți antrenamentul ăsta, e foarte bun, nu contează. Schimbă. Și după intrăm pe flex la biceps, priză neutră. Vedem cotele în interior și încercați să blocați umerii, să nu mișcați. Bravo, Ale! Excelent! La fel. Bravo! Așa, 3 serii, aveți grijă la tehnică și ne vedem la circuitul următor. Așa, prieteni, am ajuns și la ultimul circuit. La fel, 3 exerciții, frumos. Avem un pins la piept, cotele în interior, expirați pe împins, inspirați pe coborâre. Așa, ridică cotele. Continuă. Range-ul la fel între 8 și 14 repetări. Schimbă. Terminăm cu 2 aparate, un exercițiu compus. Extensii la triceps deasupra capului cu kettlebell-ul. Aia are 4 acum, încercați să întindeți complet tricepsul. Mișcarea doar din cot și să blocați umărul. La fel, continuă, încă una ale. Bravo. Lasă jos, hai să stăm prea mult în set. Ultimul. Fluturări inverse făcute la aparat. De data asta încercați să blocați articulația cotului. Singura mișcare care o faceți este din umăr, dacă observați. Încercați să faceți la fel mișcarea completă. Aduceți cât de aproape posibil. Lăsați o distanță foarte mică între plăcile de greutate. Perfect. Și range-ul la fel între 8 și 14 repetări. Nu mai puțin de 8, nu mai mult de 14. E ok, Ale, poți să te oprești. Cam asta a fost tot pentru acest clip. Prieteni, ți-a plăcut, Ale? Da, foarte mult. Da. Încercați să faceți 3 serii dacă sunteți fete, femei. Dacă nu, puteți să faceți și bărbați pot să facă acest tip de antrenament. Intrați pe 4 serii sau în funcție de cum vă simțiți și ce nivel aveți. Aveți grijă la tehnică, pe parte de antrenament și intensitate. Ce mai contează? Tehnică, Alimentație și somn. alimentație și somn. Cât somn? Minim 7 ore, maxim 9. Așa, bravo. Am văzut? Învăță cele. Bravo, Ale! Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să dați un like, share, subscribe, știți poezia, propoțele, abonări, toate chestiile astea. Și da, o să vin cu mai multe exemple ce puteți face. Dacă nu aveți idei, o să le primiți de acum încolo și o să încerc să fac câte un clip de ăsta, câte un client de-a meu. Bravo, Ale! Și ne vedem pe Data viitoare! data viitoare.